Au participat în mod voluntar la acțiunea de dezăpezire a stadionului, unde se va juca partida. S-a ținut cont și de comportamentul de care au dat dovadă pe durata perioadei de detenție. Această activitate este posibilă datorită relației bune dintre conducerea Gloriei și a penitenciarului. Și este o altă activitate socioeducativă organizată de către Serviciul de Educație și Asistență Psihosocială cu persoanele private de libertate. Scopul acțiunii de mâine este influențarea pozitivă a persoanelor aflate în detenție, precum și demotivarea acestora pentru adoptarea unui comportament presocial. Urmăriți știrile din sport! Antrenorul Gloriei Bistrița, Marius Șumudică, și directorul tehnic Remus Vlad sunt optimiști pentru meciul de mâine cu FC Timișoara. Ei sunt încrezători că Gloria nu va retrograda și că echipa este pregătită să țină piept primului meci din returul campionatului Ligii I. Marius Șumudică spune că șansele sunt de 50-50, chiar dacă timișorenii pleacă cu prima șansă. Șumudică spune că echipa lui are nevoie de victorie pentru că egalul nu este suficient. Sâmbătă, primul joc oficial cu Timișoara. Un meci cu o încărcătură deosebită, fiind și primul joc, cu un adversar de temut în sensul că se bat la titlu. Este a un antrenor care a activat aici 4 ani. A fost și colegul meu la Rapid, dar nu mai contează lucrurile astea și eu răspund tot timpul jucătorilor că trebuie să facă tot ceea ce e posibil și să ajungem să facem în jur de 26 de puncte. Eu asta le-am spus, ăsta este obiectivul meu ca antrenor în acest retur de campionat și trebuie să înțeleagă bine lucrul ăsta, că indiferent ce adversar va veni la Bistrița, trebuie să abordeze meciul la victorie, indiferent cine este. Și așa încerc să le, împreună cu domnul Remus, să le implementăm această mentalitate, fiindcă, vedeți și dumneavoastră, în fotbal nu mai există adversari mici și adversari mari, nu mai sunt outsider. Deci, în momentul de față, pentru mine, acest meci cu Timișoara, chiar dacă toată lumea plecăm cu șansa a doua, eu consider că șansele sunt de 50-50. Și echipa mea trebuie să înțeleagă lucrul ăsta, fiindcă Timișoara este o echipă bună, o respectăm, dar până când e primul fluier al arbitrului. După aceea, trebuie să murim pe teren și să facem tot ceea ce ține de noi, să luăm 3 puncte. Obiectivul Gloriei pentru acest retur este evitarea retrogradării, acumularea cel puțin 26 de puncte. În perioada 20-22 februarie se organizează la sala polivalentă turneul 4 din cadrul Campionatului Național de Handbal Junior 3. La acest turneu participă 6 echipe, 2 din Cluj, 2 din Bihor și 2 din Bistrița. Turneul este organizat de către AS Handsport, Direcția pentru Sport și Asociația Județeană de Handbal. Tot în acest weekend la Bistrița va avea loc partida dintre HCM Bistrița și Putaista Turda din etapa a 3-a, seria D a Diviziei A de Handbal Masculin, meci ce se va desfășura duminică, 21 februarie, la ora 13. Iată cum va fi vremea în următoarele 24 de ore. Vremea va fi relativ caldă, cerul va fi mai mult noros și pe arii extinse va ploua. La munte, precipitațiile vor fi mixte. Vântul va sufla slab la moderat cu unele intensificări locale la munte. Temperaturile minime vor fi cuprinse între 3 și 5 grade Celsius, iar cele maxime între 8 și 10 grade Celsius. Izolat se va semna la ceață. Se spune că viața la țară nu este pe placul tuturor, mai ales al tinerilor. Sunt însă și exemple care demonstrează contrariul. Dan Ioniță este unul dintre cei care pledează pentru o viață tihnită la țară. Aflați ce a făcut pentru a-și umple timpul și pentru a face bani.
Când vorbim despre viața la țară, imediat ne gândim la munca pământului, creșterea animalelor, cosit, prășit și alte multe lucrări agricole care, pentru majoritatea tinerilor, sunt o corvoadă. În susenii Bârgăului locuiește însă o familie de tineri care nu ar da tihna și liniștea de la țară pentru nimic în lume. Au reușit să demonstreze că pot trăi decent și departe de aglomerația și stresul din oraș. În urmă cu 5 ani, i-a trecut prin minte să pună la punct o ghidușie din care să-și scoată și bani. Și iată că a reușit. Câștigă lejer într-o lună cât muncesc alții la oraș în 2 luni. Dan Ioniță ne spune secretul său. Vreau să vă prezint o formă de a putea trăi la țară și mai ales de a trăi din artă, un lucru mare și foarte important. Și mai ales o chemare pentru cei care vor să se stabilească la țară, să aibă încredere că se poate trăi și se pot descurca și își pot mai ales scoate salariul din viața rurală. Având o permanentă chemare spre artă, spre actura artistică și o disponibilitate culturală, trebuia să îmbin arta cu ceva util, pictura vânzându-se destul de greu. Dan Ioniță ne explică mai pe îndelete cum se pot face bani la țară. La țară se poate trăi din creșterea animalelor, lucru care e destul de greu și presupune brațe de muncă, forță fizică importantă. Repet, fiind artist, nu puteam decât să sculptez în brânză. Altă șansă nu aveam. Și atunci am zis că ar fi bine să îmbin arhitectura peisageră cu pasiunea pentru artă. Motiv pentru care am inventat o mică pepinieră pe suprafață de 30 de ari, care îmi pus speranța că vor contribui la crearea ambientului rural. Sunt foarte mulțumit. Pasiune pe care o am de vreo 5 ani. De 5 ani crește în grădinuța sa pomi și arbuști ornamentali, din aceea pe care îi vedem în fața caselor frumoase din oraș. Înainte de a fi admirați, aceștia sunt crescuți cu mare grijă în grădinuța lui Dan. Îl ajută soția și cele două fete. Plantele pe care le produc au proba că rezistă foarte bine în zona noastră climatică, noi având, după cum se știe, un climat temperat rece. Nu orice plantă adusă de dincolo se poate adapta la condițiile climatice de la noi. Tuia comună e de o calitate excepțională, rezistă foarte bine la gerurile din zona noastră. Chiparosul cu vârful a plecat, are proba de mulți ani că rezistă, ceva mai sensibil, rezistă totuși. Câteva varietăți de ienupăr, la fel de bine adaptate pentru zona noastră. Așa. Și buxusul,